secția sau nu? Transport șofer, ai voie să toci intersecție sau nu ai voie? Aliza, ai voie să toci intersecție sau nu? Da, pune pariu pe milioane de dolari. Dacă nu e poliție acolo, ai voie. E adevărat, e voie. Ai voie. Și să depășești. Mai era ceva cu depășitul, dar nu mai țin minte. Memoria mea. Bă, dar nu stați cu spatele, pe bun. Cu poză. Cu poză. Mă, că de tâmpit ai făcut. Da, ce în ultima săptămână? Mă, că de ce faci? Filmează ochiul cu setilatul. Ce nu oameni de afaceri. Dar un am văzut una cu două. Hai să faci așa. Genul-i momentul. Alinuța! Andra, ce faci? Fumez, ca de obicei mă prinde spumând. Când o iei din casă, acolo te asiguri Dar că nu circulă 200 km pe oră, schema, nu? Dar tu te asiguri că vine unul de jos? Da, face. Fight Club. Și oricum, dacă ăla apucă să intre în față, dar nici tu nu torci cu 200 pe oră. Da, naiba. Nu naiba, bine. Nu. Lasă-ți ăsta, că ăla e sensul de acolo. Și ăla. Nu asta zic că e problema. Nu ăsta. Ce să faci pe ochii și vezi? Nu, cum vă iese explicația? Ba, aia e problema. Dacă tu o iei așa Da. și ăsta merge în față pe chestia că tu o iei așa și tu te întorci. Păi dar nu, ăla trebuie să se oprească, să caște ochii. Ăla-i de vină că intre în tine. Mă, nu știu dacă ai prioritate, chiar dacă ești pe drum cu prioritate, când întorci, cred că îți pierzi prioritatea. Așa că stai tu până trece. Ce e așa mare lucru? Să vii cum e strada mai lată și ăla care vine și tu vii așa pe la limita bordurii, că de fapt așa se întoarce. Și aici bordurii. Așa. Din momentul ăla Și în momentul ăla el a văzut că tu ai luat așa, da? Și normal aici trebuie să reprezezi să intri așa. Nu, că nu așa se Dar el mai apete. Nu te să Dar ce să ai bun simț? imaginarea de secție. Nu, s-a schimbat, ai regulamentul la vreo 10. Se ia prin stânga, nu. Folosești imaginarea de secție. Prin ce parte? Când virezi trebuie să-l ocolești prin